Cum vă numiți? Cum vă numiți? Cum vă numiți, doamnă? Margarita. Și beți bere? Da. Da. Mă, uitați-vă puțin în față. De unde sunteți? What? De unde sunteți? Do you speak English? No. No. Bravo, bravo la ce să. What's your name? My name is Madonna. Madonna. Madonna? I'm the concert in Bucharest. Veni la concert. Okay. La concert? Yeah? Yeah. Da. Dar ce păr lung frumos aveți! Da. Da. Ați fost la coafură la Bucarest? Burtugan. My style. Se pare că aveți foarte concertul Madonna. Când începeți concertul, vă rog? Da. Later. Nu, înțelegi ce-o zici? Nu. Păi n-ai învățat engleză. Ce ai învățat la engleză? Nimic? Ce stai ceva cântăreț? Chitara mea. Indian, vine la asta. Dar Madonna n-ai pe mână. Nu s-a epilat Madonna, vezi? O uitat. Da, să meargă la pedicure. Da. Și rochie, nu ți-ai cumpărat o rochie, ceva, fustă, mic? Da? Dres, de dres. De la dezbrăcat. Da. Hai să vedem, are tocuri Madonna? Da, da, nu prea. Tips voi. Tocuri tips voi. O seară bună vă dorim. Seară bună. Bye. Bye, bye.